un nou video de Minecraft. Nu de Minecraft, de Craft Vegas. Unde sunt? Uite. Aici am reușit să arunc câțiva creeper și câțiva porci. Și toți ăștia au format un X. Trebuie să închid ușa aici. Nu mai formeze niciun X. Trebuie să formeze X-uri, ce pot să spun. Hai că am închis ușa până la urmă. Poate să și eu și de aici. Că intrau prea mulți creeper aici de asta am zis. Că au picat în casa asta. Au picat, vedeți, formează un X, partea asta, vedeți? Deci vedeți că formează un X sau o cruce ceva? Vedeți, crucea Minecraft-ului, băi. Da, crucea Minecraft-ului. Cred că chiar ar fi o cruce a Minecraft-ului. Acum vreau să fac un test să-i uci pe toți. O singură timp de prost. Uite, atâția denți, cum mor toți. Ați văzut, am murit câteva... Mamă, cât cum a făcut acolo, a murit o lat de creeper, a murit și încă o lat de porc. Deci uitați, spune dacă nu mor toți. Da, de acum toți se duc, frate. S-a dus și creeper și toți. Dați-vă și voi cât ți-am ucis doar cu aceste feluri de chestii. Uitați-vă și voi ce este aici, omule. Hai mă să vedem cât am luat, omule. Trebuie să vedem, trebuie să băi cât am luat. Oh my god, 34 mi-a dat. Și aici creeper. Mamă, dacă era, omule, dacă era așa de să deschidă măsură, explodam. De ce caută de-ăștia aici? Să culmea să caută, ce face cu ăsta ăștia? Până pesul prost. Dar se tem de pisici. O să plece lângă ele. Pentru că toate pisicile au intrat aici. Uite cum fug, ia uite. Uite DJ, uite. De asta au intrat toate aici, s-au ferit de mine și au intrat toate aici. Dar ce spune? Să iau un anvil. Și să iau încă un spawn, să vedem ce putem să ucidem foarte mult. Niște villagers. Să punem villageri. Câțiva villageri. Am uitat că ăștia pot să plece, băi, da. Dacă puteam să pun un sunt peretele, bă. Am pus cu prost, trebuie să închid, să mai fi niciun moment asta. Dispareți! Doamne, să chiarone! Cumva chiarone! Aron până! Plecați prostilor! Plecați! Ce cauți? Prost acolo! Plecați aici! Am o treabă! Nu înțelegi că aici am o treabă! Nu pot lăsa să vă plimbați. Fac o ușă aici de ea. Bun. Eu fac teste, bă! Uitați, facem aici un test. Cu gluma, acum facem cu villager. Punem câțiva villageri. Mamă de câțiva. Ai vreo 100, dau 100, Mamă, și cu un creier întreg. Cum? Pune cumva. Uitați, iar am format o cruce de învaci. Uitați-vă și voi și ne-a ieșit. Nu vi se pare normal să ne ia ca ceva de la cruce făcută de învaci. O dă pe bune și din găini. Și câteva găini. Asta trebuie să vă dăm. Câte pot de multe până se va lăgui de jocul, cum să l-a deja. Foarte mult. Dar uitați-vă și voi ce este acolo, să le ținem pe toate într-un fel sau într-o magie. Dacă uitați-vă și voi cum materializează. Spuneți-mi voi dacă nu este o leacă nașpa să vedeți așa ceva. Cum să vedeți chestia asta în viața reală, adică în viața reală, dar nu. Mamă, ce aici? Acum e momentul, voi vedeți, măcar ce este acolo jos, este un lac incredibil. Dar noi vom da drumul la enemy-uri. Să vedem magia. Oh, mamă! Cât ți-am ucis? Așa ți-a toată ziua. Să ucid mobi. Oh my god, e un fum de mori. Parcă s-a gazat zona aia, frate. Adică pe bune, sincer acum.
Holy moly! Cred că dacă mă dau pe survival mor. Oh my god! Câte iteme, what? What? Câte iteme am la mine? Holy moly, cred că deja pot să fac și 20 de buți. Dacă aș avea măcar un crafting table. Bă, dacă nu mă las să-mi fac buți. Lăsați-mă, proștilor, proști, bă, lăsați. Ai boali să vă ardă boală. Răilor. Plecați. Pisica asta e proastă și asta. Mai de. Mă, Giugielu. Mamă, full de piele, ești nebun? Sunt full o piele. Bună, pisică, sunt full o piele. Credeți-mă, chestia asta este extrem de nașpa, adică am ucis milioane să mă spun. De chestie. Dar de ce nu poți să lovesc pe ăștia cu, nu înțeleg, o fucking mână? O altceva, un proces care creează, care a făcut chestia asta, nu care creează. Care a pus prostia asta. Eu nu pot să lovești cu mâna. Joc. Păi pe bune e prost. Dacă noi. Bun, și de aici noi vom pune... A, stai că punem de aceea. Silver. Silver. Dați-vă și voi. Știți că e un păr creț aici. Să-ți în toate părțile frumată cruce, nebun? Uite, se spar mereu pe toate 4 grupe aici, nebun? Urmează să se gâdă o cruce. Marea băbaie, nebun? Și de ce să am skin-ul lui Alex? Nu înțeleg, what? Ce nu a posibil? Fiți atenți. Loc, de fratele asta. Deci fiți atenți. Fum! S-a gazat zona! Gazare! Mamă! N-am rămas absolut nimic din asta. Da, să-i scoteam. Dar bine că... Aha, că... Am făcut și-o prostie. Am făcut și-o prostie apoi, ca să pot să sparg games de când vreau. Câteva blazuri. Hai că asta mai fug. Haide, jos cu voi. Lag, frate, ce lag. Un lag incredibil. Acum să ne mirăm cu toții ce vedem aici în imagine. Holy crap, cred că am murit. Mamă! Ce credeți voi că se întâmplă acum acolo? Este un oameni rip. Adică mor o grămadă de astea. Să zic, frate, rămas câteva. Nu mai știu care mai promont. Blazers. Holy crap, n-a mai rămas niciun blaze. Niciun blaze în viață. Bă, nu te cred, niciun blaze. Că nimic nu poate să stea în cale, o cale manivelă. Bă, da, slime-urile astea intră în cerneale, se formează din ele slime ball. Să nu mai întreb din ce nenele. Că se vede urât și mor în primul rând. Kiwi spider is ok? Kiwi spider. Am uitat, stai că am uitat că ăstea se bucățăra. Stai, domnule, stai, domnule. Stai, domnule, că nu e. Am uitat că ăștia se pot cățăra, că e prost. Bă, pot dispărea. Nu place. Cine a făcut chestia asta la Enderman? A stricat Minecraft, a stricat tot, bă. Păi pe bune pe acum, păi pe bune, să teleportezi un Enderman, hai că punem oi.
și le ucidem oricum cu one shot. Da. Câte oi pot să pun aici oare? Cât în cap? Cred că vreo 329 de oi. Deci în capul câteva. Dacă se închide videoclip, îmi pare tare rău. Nu cauza că nu fac. Și dacă nu se aude bine, îmi pare rău. Mă pun. Să lagheze. Lag de la voi ioițelor. Faceți mult lag. M-am zis că își piesa alteană. Uitați-vă și ăsta, că am putea să stau de ce nu. Bă, am putea să știu. Gata. Ați spun mai mult. Am pus destule, deci mă ridic. Poate să punem. Fiți atenți aici la tata, mă. Fiți atenți la mine, bă. Spuneți-mi voi dacă asta vi se pare normal. Ai și deja un fum de tai de cavon. Cred că la luna acolo o să te îmbogățești, frate. Mașinăria de ucis orice îi stă în cale. Asta este mașinăria de ucis orice îi stă absolut în cale. Mamma mia! Mizeria! Stai, trebuie să uiți și pe asta. Mamma mia, voi ați văzut cât o lună o dat astea, bă! Voi ați văzut cât o lună o dat astea? Hai să mergem cu lupii, bă! Asta e mașinărie de lână, omule! Săracii lumii, e cam milă de ei, dar hai să te încerc. Trebuie să fugi. E cam milă de ei să-i tochez pe toți. Adică sincer, poate să tochez chiar pe toți, omule. Nu să tocăm. E cam milă așa, te pot să spun. Pentru challenge ar trebui să o fac. Și chiar dacă pare la că tristuț, cum se vede, când noi da drumul să vedeți ce se va întâmpla. În 3, 2, 1, voi spune. Nu e mine de ei, dar hai că e pentru challenge acum, că e bune. E un challenge ce contează, e challenge și da. Mam, săraci. Unde e săraci? N-a mai rămas nimica din ei. Nici măcar oasele nu le-a mai rămas. Nici penele de pe ei. Am uitat că ei nici n-au pene. Oh my god. Domnul Pagmoni, hai să facem și pe ăștia borș. Rip zombie Pagmani. Amărât și de egoistă parcă la maraton. Mamă cât am pus, omule. Să vezi cum să face noapte cât o pune. Gata, e ultima oară. E, prostii de reclame, mă enervați prostilor cu reclamele voastre de toți bani. Bună. Dă-l de aici! Oh my god! Ce se întâmplă acolo jos? Este imposibil! Oh my god, măi băieți, că mă tăfut! Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă la canalul meu. Dacă mai vreți să fac chestii de genul și da, noi ne vedem pe data viitoare, pa, pa!